To record your message, press 2. Thank you. Fiecare zi îmi spune cineva că sunt de fericit, că viața o trăiesc din plin pentru că am mobil și conectat, mașină de spălat și expresor, televizor cu ecran plat, calculator și sunt special pentru că am un card cu numele pe el, cu care în curând o să-mi cumpăr casă pe pământ și cu garaj, 2 mașini și un rottweiler în curte și voi primi nevastă urâtă și cam proastă și 2 copii la școala americană, o bună care mi-e amantă și mă înșală și care vrea la sală. Suntem cu toții o comunitate de vise sfărâmate în mii de rate, de vise sfărâmate în mii de rate. Nu vreau să ajung așa, ăsta nu-s eu și trebuie să scap. Să ajung la radio, să spun cine sunt eu cu adevărat. La radio, vreau să ajung la radio, să aud o țară întreagă cine-s eu cu adevărat. La radio, vreau să ajung la radio, să aud o țară întreagă cine-s eu cu adevărat. Iubita mea lucrează într-o cafenea, vrea să se facă actriță. În fiecare seară o iau și o duc acasă, în 2 camere și o terasă. Așa e casa noastră, albastră. Iubita mea gătește, eu o ajut la vise. Apoi mă duc pe străzi și pe trotuare, în murdare de poveștile cu cretă. Și mă întâlnesc cu 3 prieteni bagabonți. Sunt bagabonți, dar îi cunosc de mic. Și mergem la un net să mai vedem cum e și care-i faza și cum stă treaba. Iubita mea visează, iar eu pun bani deoparte, ca să o duc departe și să călătorim, să ne iubim și să dansăm pe mese. Asta-i povestea mea și vreau să o dați la radio, să audă toată lumea că viața e simplă și mișto și eu iubesc pe fata mea. La radio, vreau să ajung la radio, să aud o țară întreagă cine-s eu cu adevărat. La radio, vreau să ajung la radio, să aud o țară întreagă cine-s eu cu adevărat. Mașina de spălat n-o să mă facă mai curat, nici espresorul n-o să-mi ghicească viitorul. Numele meu nu vreau să-l văd pe card, iar fericirea nu se cumpără în rate. La radio, vreau să ajung la radio, să aud o țară întreagă cine-s eu cu adevărat.